sejur în Grecia pentru 2 persoane la numai 1780 de euro. Rezerva acum și beneficiezi de reducerea de 30% numai până. Primarul din Cilibia a fost interpelat de către Nu faci tu? locuitorii comune, pentru că nu s-au asfaltat toate străzile așa cum s-a promis în campania electorală. În cadrul Festivalului de Film European 2024 se pot viziona filme și din Republica Moldova, Serbia, Bulgaria. Domnule, au trecut 35 de ani de la Revoluție. Am intrat în Uniunea Europeană, în NATO. Vă dați seama cum ar fi fost altfel? Uitați-vă... 35 de ani, când au trecut? Și au trecut degeaba. Nu s-a schimbat nimic. Sigur, nimic. Da, da. Uite, ți-e poftă să mănânci o portocală, mănânci o portocală. Mamă, ce să spun, mare lucru. Te-a supărat primarul, te cerți cu primarul. Păi da, mă cert. Și? Dacă vrei să mergi în Grecia, faci plajă în Grecia. Eu în Grecia. Nu știu. Dacă vrei să mergi la un festival, să vezi un film moldovenesc, sârbesc, bulgăresc, te duci la festival. Ce să fac eu acum? Du-te tu. Păi poate că mă duc. Da, du-te! La festival. Din 9 mai vino la Festivalul Filmului European, eveniment organizat de Institutul Cultural Român cu sprijinul reprezentanței Comisiei Europene în România și Unic România, în parteneriat cu CIN, ambasadele, centrele și institutele culturale europene. Detalii pe ffe.ro. Festivalul Filmului European. Liber la filme. Da, du-te! La festival.